sinceri, suntem transparenți din toate punctele de vedere. Chiar așa! Chiar așa! Chiar așa este răspunsul producătorului meu, mi-a spus ceva în cască și chiar îi dau dreptate. Chiar îi dau dreptate. Pentru că astăzi a ales un concurs minunat, o să vedeți despre ce este vorba, nu vă pot spune nimic mai mult, trebuie doar să rămâneți alături de noi și să formați 1204. Deci țineți bine minte, să fiți energici, să fiți pasionați, să fiți concentrat și mai mult de atât, focusați-vă și îndreptați-vă concentrarea și focusarea pe prezent, pentru că e tot ce contează. Fixați-vă un obiectiv în viitor, dar prezentul este tot ceea ce contează, pentru că dumneavoastră aici și acum trăiți alături de mine. Prezentul meu este și prezentul dumneavoastră, da? Este simplu. Acest weekend la Câștigați Acum se anunță unul așa, wow! O să vedeți. Aseară ați jucat foarte, foarte bine. Am avut peste 30 de persoane în legătură directă. Nu. Deci, aseară ați jucat senzațional, am avut peste 30 de persoane în legătură directă. 30 de persoane, asta înseamnă că puteți să ne întrerupeți oricând și la orice oră, în orice secundă, dar trebuie să formați 1204. Deci, formați acest număr de telefon, stimați telespectatori, formați 1204, eu vă aștept în legătură directă, pentru că vă dați seama că eu și astăzi vreau să sune telefonul, nu numai duminica, nu numai vinerea, nu, eu și astăzi vreau să sune telefonul, iar bineînțeles că la celălalt capăt al firului să fiți chiar dumneavoastră cu răspunsurile corecte, pentru că vreau să am foarte mulți câștigători și astăzi. Bun, mai aveți 3 minute la dispoziție în care puteți să formați 1204, dar vă sugerez să formați 1204 pe tot parcursul timpului cât eu sunt aici live și mă vedeți pe fața micului ecran, în fața dumneavoastră aici pe ecranul televizorului dumneavoastră. 2 minute și jumătate, atât ne-au mai rămas. Oare sunteți pregătiți? Oare sunteți concentrați? Pregătiți din toate punctele de vedere, așa, cu cafeluța lângă dumneavoastră, foaie de hârtie un pic și telefonul, vai! De mine de telefonul este foarte important, trebuie să-l aveți lângă dumneavoastră și să nu faceți nimic altceva cu el decât să rămâneți cu el lângă dumneavoastră și să formați 1204, da? Oricine vă spune, dați ocupat, fără doar și poate. Trebuie doar să vă concentrați pe ceea ce aveți dumneavoastră de făcut în momentul ăla de față. Dacă tot vă uitați la noi, rămâneți alături de noi până la final de emisiune. Este important să faceți acest lucru. Vă reamintesc de fiecare dată acest lucru, pentru că se întâmplă să intrați în legătură directă și ulterior dumneavoastră ați schimbat canalul. Și dacă ați schimbat canalul, nu știu cum să vă spun, dar se întâmplă multe în minutele alea în care dumneavoastră ziceți că schimbați canalul pentru câteva secunde, pentru că, nu știu, din anumite motive nu vă mai uitați la noi. Dar se întâmplă că exact atunci dumneavoastră să intrați în legătură directă. Și atunci ce faceți? Că nu mai știți ce se întâmplă. Dacă nu ne urmăriți la cap-coadă, nu mai știți ce se petrece la noi în emisiune. Și intrați în legătură directă și nu știți răspunsul corect. Și nu e păcat? Nu e păcat de șansa aceea? Bine, o pierdeți, altcineva o va câștiga, asta e clar. Dar nu vreți mai bine să câștigați dumneavoastră? Haideți, formați 1204 și într-un minut și 20 de secunde începe emisiunea Câștigați Acum. Și atunci vă vreau în legătură directă și trebuie să ne sunați de oriunde vă aflați din România, de oriunde de pe teritoriul României, pentru că eu sunt aici pregătită trup și suflet să vă premiez, să vă vorbesc, să vă am în emisiune, să vă am la noi aici ca drept câștigători. Cu de toate vă așteptăm, doar trebuie să fiți focusați și concentrați pe tot ce se întâmplă aici la noi, în emisiune, aici la noi în direct, da? Un minut, atât de-a mai rămas ultimul minuțel. Pregătită? Toată lumea pregătită? Toată lumea la locurile ei? La locurile lor? Dacă da, atunci trebuie să formați neapărat 1204, pentru că eu vreau să sune telefonul în partea a doua a emisiunii și vreau să sune telefonul cu dumneavoastră, celălalt capăt al firului. Dar haideți să vedem totuși cine va face tot posibilul să fie aici în direct. Nu ezitați, 1204, vă aștept în legătură directă, o să vedeți ce joc frumos v-am pregătit, dar nu plecați nicăieri, da? Asta e tot ce trebuie să faceți, să nu plecați nicăieri și, bineînțeles, mai avem doar 20 de secunde. Vreau să intrați în legătură directă cât de repede se poate, unul după celălalt, să facem așa un maraton al telefoanelor. Nu ne-a mai rămas mult, 10 secunde ne-au mai rămas, 1204, sunați la 1204 și încercați să fiți primul ce va intra în legătură directă cu răspunsul corect. Noi ne vom lua o scurtă pauză, dar vă aștept în câteva secunde pentru că vreau să sune telefonul. 1204, ne reîntoarcem.
bună ziua din nou, stimații mei telespectatori, Adela sunt eu și vă invit la Câștigați Acum! Haideți să vedem primul concurs care este pe ecran. Primul concurs a și apărut 20 de roni. Ia să vedem acum cine este primul telespectator ce va intra în legătură directă. Pentru a-mi da răspunsul corect, căutăm, găsiți orașul din România, din țărișoara noastră frumoasă, un joc foarte simplu pentru toată lumea. Haideți să vedem. Alo, alo, bună ziua! Bună ziua! Soluția, te rog. Un oraș. Poftim? Oraș. Poftim? Un oraș. Nu prea e semnat. Încă o dată, repetați. Un oraș. Un oraș? Eu am zis așa că este 6 din 4, nu, adică stați că acum a început imediat. Știți sau nu știți, domnule? Un oraș. Oraș Câștigați orașul 3. din România. 2. În câte 1. cifre? Îmi pare rău, în câte o fi, stați așa, că o fi, copățiți, stați așa. Stimați telespectatori, Craiova! Dacă eu caut un oraș, nu am început concursurile, deja clar că am început concursurile. Deci haideți să vedem un răspuns greșit, pentru că n-am cum să-l iau cu o fi, copățiți, stați acum am început, stați că mă uit, stați că... Nu există așa ceva. Intrați în legătură directă, direct cu răspunsul corect. Asta vreau să aud, orașul de pe ecran. Sunt 100 de litere, dar dumneavoastră trebuie ca să descoperiți un oraș din România. Vorbim de orașe românești. Un răspuns greșit deja. Îmi pare rău că am început așa această ediție, dar se pare că, nu știu, probabil o să începeți să învățați, ca să învățăm ceva și din greșeli, pentru că greșelile sunt bune câteodată. Haideți să vedem cine va mai fi în legătură directă, un alt telespectator. Alo, bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Un oraș, vă rog! Un oraș loc la Suceava. Se uită cineva la mine? Hello! Vă uitați la mine? Ploiești! Vă uitați la mine? Ce se întâmplă cu dumneavoastră astăzi? Ce se întâmplă cu dumneavoastră astăzi? 2 răspunsuri greșite? De ce au 2 răspunsuri greșite? Bine, 2 orașe, dar mărim suma, 30 de roni. Fiți foarte atenți, că eu nu dau cu piciorul în concursurile acestea. Am început așa, cu concursuri simple. Deja am avut 2 răspunsuri greșite cu un singur oraș. Haideți să vedem, poate avem noroc la al 3-lea telespectator. Alo, bună ziua! Alo? Alo, bună ziua! Tu ești tâmpită și proastă. Ce drăguț ești tu! Și ce mândră sunt de tine și de părinții tăi. Trebuie să aveți 18 ani să participați la concursurile noastre, stimați telespectatori, dar atâta vreme cât copiii vor să participe, bine, copiii, da, vor să-mi spună niște lucruri frumoase, senzaționale, de fapt, dar noi mergem mai departe, pentru că vă dați seama, sunt copii, înțelegem drăguții de ei. 30 de roni în continuare, mergem mai departe, sunt 2 orașe din România pe ecran și vreau să le aud în scurtă vreme de la cineva și vreau să am un câștigător într-un final. Alo, bună ziua! Alo? Da. Bună ziua, doamnă! 2 orașe, vă rog. Brașov și Suceava. Bravo! Bravo, doamnă! Felicitările noastre! Ați câștigat 30 de roni. Mergem mai departe! Mergem mai departe! În sfârșit! În sfârșit! Haideți să vedem ce ne spuneți despre acest concurs. Ia să vedem cine va intra în legătură directă să-mi dea 2 răspunsuri, 2 orașe, de fapt. Un răspuns care se conține de 2 orașe din România. Clar, noi căutăm orașe din România, dar vreau să fiți mai atenți. Haideți să vedem. Nu este niciun fel de problemă să fiți în legătură directă, deci dacă aveți răspunsul corect, puteți să deveniți următorul meu câștigător. 30 de roni în acest moment. Vreau să vorbesc cu următorul câștigător. Cred că este simplu, este ușor, toată lumea știe, toată lumea cunoaște cele 2 orașe din România pe care le puteți descoperi. Cu siguranță, dumneavoastră puteți să-mi dați răspunsurile corecte, însă trebuie să fiți prezenți aici la noi în emisiune. Ia să vedem cine ne sună și intră în legătură directă. 2 orașe, vreau să vorbesc cu al 2-lea câștigător. Alo, bună ziua! Alo, bună ziua! Doamne, cele 2 orașe sunt? Târgoviște și Sibiu. Sibiu și Târgoviște, doamnă! Felicitările noastre, scumpă doamnă! Ați câștigat 30 de roni și deveniți astfel a 2-a câștigătoare pe ziua de astăzi. Facem concursul mai complicat, 30 de roni, 3 orașe, 40 de roni în acest moment pentru 3 orașe din România. Vreau să vă uitați cu mare atenție la cele 100 de litere în care, dacă vă uitați foarte bine, se ascund oarecum 3 orașe din România.
Fiți atenți, puteți să intrați în legătură directă în orice moment și eu sunt convinsă că dumneavoastră puteți să-mi descoperiți cele 3 orașe din România din concursul Alăturat. Fiți foarte atenți. Cine va deveni al 3-lea câștigător? Am început cu 2 răspunsuri greșite, dar haideți să vedem. Alo, bună ziua! Bună ziua! Doamnă, știți cele 3 orașe din România? Cele 3 orașe? Da? Focșani și care e? Mangalia? Și? Focșani și altul care mai e? Nu știu. Nu știe, doamnă. M-ați luat prin surprindere. Focșani, 3 Mangalia și... 2 care? 1. Focșani, Doamnă, îmi pare foarte rău. Îmi pare foarte rău. Îmi pare foarte rău, dar nu vă putem aștepta. Era Tulcea, doamnă. Tulcea. Focșani, Mangalia și Tulcea. Următoarea șansă. Mergem mai departe. 3 răspunsuri greșite. 2 câștigători. 50 de roni. Haideți să vedem. 3 orașe din România. Stimați telespectatori, nu mai vreau să aud răspunsuri greșite. Vreau să aud un alt câștigător. Am avut 3 răspunsuri greșite și 2 câștigători. Puteam să avem 5 în total. Stimați telespectatori, vreau să fiți foarte atenți. Caut 3 orașe din România. Sunt 100 de litere. Corect, așa este. Dar dumneavoastră puteți să-mi descoperiți 3 orașe din România. 50 de roni. Alo, bună ziua! Bună ziua! Domnule, care sunt cele 3 orașe? Suceava, Focșani și imediat Nucet. Nucet, Suceava și Focșani. Haideți să vedem. Da. Nucet, Zaran și Mizil. Îmi pare foarte rău. Îmi pare foarte rău. Îmi pare foarte rău. Deci nu pot să cred așa ceva. 4 răspunsuri greșite și numai 2 câștigători. Haideți să vedem. Următoarea șansă. 60 de roni. 60 de roni. 3 orașe din România. 60 de roni în momentul de față. Ia să vedem. E cineva pe recepție, e cineva pe fir. E cineva care îmi poate da răspunsul corect în momentul acesta. Caut alte 3 orașe din România cu următorul telespectator. Alo, bună ziua! Deta, Abrud, Titu. Ia să vedem. Da, da, da. 60 de roni! Ați câștigat, doamnă! Bravo! Bravo, bravo, bravo! Mergem mai departe. Haideți să facem puțin mai complicat acest concurs și găsiți 5 orașe din România. E o provocare. E o provocare. Sunt 5 orașe, dar vreau să... Pentru că este mai greu, 200 de roni. Pentru că e mai greu. Pentru că e mai complicat. Pentru că trebuie să fiți foarte atenți la ceea ce se întâmplă pe ecran în momentul de față. Am avut 3 câștigători și 4 răspunsuri greșite. Am avut răspunsuri greșite cu câte un oraș. Acum e mai greu. E mai complicat. Sunt o grămadă de litere pe ecran și căutăm 5 orașe din România. Aveți mare grijă. Vă reamintesc. Caut 5 orașe din România. Nu caut 3, nu caut 4. Dacă aveți deja cele 5 orașe din România, aveți toate șansele să deveniți câștigătorul nostru. Citiți și încercați să descoperiți cele 5 orașe din România, citind de sus în jos, de la stânga la dreapta. Și eu cred că dumneavoastră puteți să-mi descoperiți cele 5 orașe din România. Dar fiți foarte atenți pentru că trebuie să mi le descoperiți pe toate 5. Întrebarea este să nu fie oare prea complicat? Gândiți-vă că am avut 4 răspunsuri greșite cu jocuri mai ușoare. Dar în momentul de față, pentru câteva momente, puteți să câștigați 200 de roni, dar în schimbul a 5 orașe din România. Cine va deveni următorul meu câștigător? 200 de roni. 200 de roni și vreau să vorbesc cu cineva care știe. Pentru că e complicat, 300 de roni. Pentru că e mai complicat, vreau să vă ofer în clipa de față 300 de roni. Și vreau să vă reamintesc, sunteți obligați să-mi descoperiți cele 5 orașe din România. Deja am avut 7 jocuri, 3 câștigători și 4 răspunsuri greșite. Din păcate, am avut răspunsuri greșite
cu jocuri mai simple. De aceea vreau să cred că dumneavoastră acum încercați să-mi descoperiți cele 5 orașe din România. Și eu cred că un telespectator din fața micului ecran mi le poate descoperi pe toate cele 5 orașe. Uitați-vă la concursul de pe ecran. Încercați să-mi descoperiți cele 5 orașe din România. Sunt orașe românești. Dar fiți atenți, nu pot să aștept toată ziua cu acest concurs pe ecran, nici nu vreau să aștept de fapt, pentru că alte concursuri ne așteaptă, deci trebuie să fiți foarte, foarte atenți. Haideți să vedem. Cine îmi poate oferi răspunsul corect? Poate cineva să-mi descopere cele 5 orașe din România sau e prea greu? 400 de roni. 400 de roni în momentul de față. 400 de roni pentru dumneavoastră. Dar nu vreau să aștept cu acest concurs toată ziua pe ecran. Vreau să încercați încă o dată. Sunt multe litere. Luați-vă timpul acesta pentru dumneavoastră. Eu am nevoie de unul dintre dumneavoastră care să intre în legătură directă cu cele 5 orașe din stânga mea. Poate cineva să-mi rezolve acest joc sau este prea complicat? Concentrați-vă. 4 direcții de citire. De sus în jos, de la stânga la dreapta. Totul depinde de dumneavoastră și de cât de atenți sunteți. Dar nu vreau să aștept toată ziua cu acest concurs pe ecran. Vreți să-mi spuneți că nu este nicio șansă ca unul din fața micului ecran, dintre telespectatorii din fața micului ecran, să-mi descopere cele 5 orașe din România? Dar pentru 500 de roni. 500 de roni sunt pregătită să vă ofer în momentul acesta. Uitați-vă la literele de pe ecran. Cu siguranță sunt cele 5 orașe din România pentru care vă premiem cu 500 de roni. Dar dacă este prea complicat, să știți că vă pot arăta soluția. Putem să ne reîntoarcem la concursuri mai simple, dar nu vom avea 500 de roni pe ecran. Asta vreau să înțelegeți. Deci, fără niciun fel de problemă, noi ne putem întoarce la concursuri mai simple, dar nu vom avea 500 de roni. Vom avea 20 de roni, 30 de roni, depinde de cât de complicat este. Și acum vreți să-mi spuneți dumneavoastră că nu avem nicio șansă pentru un câștigător, nici măcar unul dintre voi? Vreți să vă arăt soluția pentru că este prea greu? Vreți să vă demonstrez eu că aici sunt 5 orașe? Dacă e nevoie să vă demonstrez că aici sunt 5 orașe, vă pot face acest lucru. 600 de roni, concentrați-vă! Uitați-vă la literele de pe ecran. Soluția este pe ecran. Soluțiile, de fapt. Eu am nevoie de 5 orașe. Dar dacă este greu și vi se pare complicat și vi se pare imposibil de rezolvat, eu vă arăt soluția. Am avut 4 răspunsuri greșite cu concursuri mai simple. Cine e suficient de bun? Cine e suficient de ambițios? Cine e suficient de motivat să-mi dea cele 5 orașe din România? Stimați telespectatori, încercați încă o dată. Eu nu vreau să închei acest concurs fără dumneavoastră. Eu vreau să-l închei cu un câștigător. Dar dacă este prea complicat și e prea greu, eu vă arăt soluția. Nu mai am nimic de pierdut. 800 de roni. 800 de roni pentru cel mai bun dintre dumneavoastră. Dar în condițiile în care nu voi avea pe cineva din fața micului ecran, conectat în legătură directă cu cele 5 orașe din România, pentru 800 de roni, n-are rost să mai aștept. Există o persoană în fața micului ecran care îmi poate termina acest joc? Unul dintre voi. Cineva care este foarte bun. Știu că este greu, știu că e complicat, dar să vă asigur că există 5 orașe din România în acest concurs. Dar dacă este prea greu, să știți că voi schimba concursul, pentru că eu nu-mi permit să pierd timpul cu acest concurs pe ecran. Acum, de ce aștept așa de mult? Vreau să încercați încă o dată. Ambiționați-vă. Vă vreau ambițioși, pentru că știu că e greu, știu că e complicat, nu sunt absurdă. Sunt foarte multe litere. Sunt 100 de litere pe ecran. Dar în continuare eu cred în dumneavoastră. Cred că dumneavoastră puteți să-mi descoperiți soluția. Cred că dumneavoastră, citind, folosindu-vă de direcțiile de citire, stânga-dreapta, de sus în jos, puteți să-mi descoperiți cele 5 orașe din România. Nu mă determinați să vă arăt soluția acum. 900 de roni. Pentru 900 de roni. Încercați încă o dată. Înainte ca soluția să fie pe ecran. Dacă nimeni nu e capabil să-mi descopere cele 5 orașe din România, din concursul alăturat, nu are rost să mai aștept. Eu cred în dumneavoastră, dar nu pot să aștept toată ziua cu acest concurs pe ecran. Iar dacă dumneavoastră ați reușit
performanța uluitoare, să descoperiți 5 orașe din România, dintre 100 de litere, sunteți cel mai bun. Nu-mi spuneți că această sumă de bani, 900 de RON vor sta aici. Nu așteptați să vă arate eu soluția, căci nu o voi face. Sunt foarte aproape să o fac. Probabil că e posibil să vă arăt soluția, dar nu vreau. Atâta vreme cât concursul este pe ecran, dumneavoastră puteți să deveniți câștigătorul nostru. Cine îmi poate rezolva acest joc greu? 1000 de RON! 1000 de RON! 10 milioane de lei vechi. Dar concursul este pe terminate. Am nevoie de un telespectator din fața micului ecran cu răspunsul corect. Dacă nu sună telefonul cu răspunsul corect, ne vom reîntoarce la jocuri mai simple, dar cu bani mai puțini. Uitați-vă și concentrați-vă numai la concurs. Cu siguranță descoperiți 5 orașe din România. 5. 10 milioane de lei vechi. Nu e un concurs imposibil. E posibil. Concentrați-vă. Nu renunțați. Nu-mi spuneți că nu voi avea un câștigător. Nu-mi spuneți că voi încheia concursul așa. Vreți, așteptați să vă arate o soluție? Așteptați să vă arate o soluție? Stimați telespectatori, concentrați-vă, luptați-vă. Nu vreau să închei concursul așa, nu vreau să închei concursul fără niciun câștigător. Dar într-o altă ordine de idei, dacă nimeni nu e capabil să-mi rezolve acest joc, mai bine jucăm ceva mai simplu. Dar uitați-vă că și cu concursul mai simplu am avut 4 răspunsuri greșite. Ioi, Doamne, că nu știu ce să fac. Poate cineva să mi le descopere, cele 5 orașe din România? Poate cineva în clipa de față, un telespectator din fața micului ecran, să-mi descopere cele 5 orașe din România de pe ecran din concursul alăturat? Există o persoană, pentru că știți ce? Eu am nevoie doar de o singură persoană. De o singură persoană din fața micului ecran. Fiți foarte atenți la mine. Fiți foarte atenți la mine. Fiți foarte atenți la concursul alăturat. Uitați-vă la literele de pe ecran și încercați să-mi descoperiți cele 5 orașe din România. Nu-mi spuneți că este complicat. Nu-mi spuneți că este imposibil de rezolvat. Nu există imposibil. Vreau să încercați încă o dată. Atâta vreme cât concursul este pe ecran, dumneavoastră aveți șansa să câștigați 10 milioane de lei vechi, fără nicio altă întrebare suplimentară. Dar dacă este prea greu, complicat, imposibil, vi se pare imposibil de rezolvat, eu vă arăt soluția. Eu știu că e complicat, știu că e greu, dar eu am nevoie doar de o singură persoană din fața micului ecran care să intre în legătură directă să-mi dea răspunsul corect pentru 1000 de RON. 5 sau 0, nimic. Nu avem sume de bani pentru 2, pentru 3, pentru 4 sau pentru un singur oraș. Nu! Uitați-vă la concursul alăturat. Uitați-vă, aici sunt direcțiile de citire. De sus în jos, de la stânga la dreapta. Fac totul pentru dumneavoastră, dar nu vă pot aștepta. În câteva momente vă voi arăta soluția. Dacă nimeni nu intră în legătură directă să-mi dea răspunsul corect, nu știu ce am să mă fac. Probabil mai mult ca sigur că vă arăt soluția. Dar în momentul de față nu aș vrea să vă arăt soluția, pentru că în cazul în care eu vă spun vă arăt cele 5 orașe din România, nimeni nu va câștiga cei 10 milioane de lei vechi. Iar nu asta este ideea. Eu vreau să am un câștigător a 10 milioane de lei vechi. Așa deveniți al 4-lea câștigător pe ziua de astăzi. Nu-mi spuneți mie acum că e imposibil și nu vă puteți concentra. De ce nu vă puteți concentra? Vă dau cuvântul meu de onoare că există 5 orașe din România în concursul alăturat. Există 5 orașe din România. Dar dacă e prea greu, dar dacă n-aveți chef să vă concentrați, dar dacă n-aveți timp, poate altceva vă atrage atenția, atunci n-am cum să vă premiez. 10 milioane de lei vechi. Cine e suficient de bun să-mi descopere cele 5 orașe din România? Vreți să-mi spuneți că nici măcar unul dintre dumneavoastră, care se află acum în fața micului ecran, un singur român, care își cunoaște țara foarte bine,
Pentru că dacă nu vă cunoașteți țara, nu vă cunoașteți orașele din România, n-aveți cum să le descoperiți. Mai mult de atât, acest joc nu este pentru toată lumea. Nu este pentru copii, nu este pentru cei care nu au cea mai vagă idee despre țara noastră. Nu. Este pentru cel care știe. Pentru acel telespectator care este ambițios, care se luptă, care vrea să devină unul dintre câștigătorii noștri. Nici măcar unul dintre voi? Nici măcar unul dintre voi nu face acest pas? Vreți să vă las soluția acum? Pentru că nu puteți face acest lucru? Vreți să-mi spuneți că e complicat și e imposibil de rezolvat? Eu nu vă cred. Încercați încă o dată. Încercați încă o dată și încercați să-mi dați răspunsul corect. Am nevoie de unul dintre dumneavoastră care să intre în legătură directă. Am nevoie de un telespectator care să fie conectat în direct acum. Nu renunțați. Vi se pare greu? Vi se pare greu și complicat? Nici măcar un telespectator din fața micului ecran nu poate să-mi descopere cele 5 orașe din România din imaginea alăturată. Sunt 100 de litere, dar vă garantez că există 5 orașe din România. 1100 de roni înainte ca să țin concursul. 1100 de roni. 11 milioane de lei vechi. Încercați încă o dată să-mi dați răspunsul corect. Concursul este pe terminate, să știți. Nu veți mai avea această șansă în câteva momente. Cine îmi poate rezolva orice joc? Cât de complicat este? E greu. E greu. Știu. Mai ales dacă aveți și un televizor mic. E aproape imposibil. Trebuie, cred că, să mergeți cu o lupă să vedeți. Dar aveți șansa să câștigați 11 milioane de lei vechi. O sumă de bani incredibilă pentru 5 orașe din România. Unul dintre dumneavoastră trebuie să intre în legătură directă fără doar și poate. Vă aștept să fiți conectați în direct. Ne puteți suna de oriunde vă aflați din România. Aștept apelul dumneavoastră să-mi spuneți cele 5 orașe din România. Nu vreau să cred că voi încheia concursul în felul acesta fără un câștigător. Nu vreau să cred că niciunul dintre dumneavoastră nu este suficient de ambițios, astfel încât să-mi descopere răspunsul corect. Nu mă determinați și nu așteptați să vă arate o soluție. Acum sau niciodată. Vorbesc foarte serios, am avut 3 câștigători, am avut 4 răspunsuri greșite, este al 8-lea concurs pe ecran, este ultima șansă pentru cei mai buni din fața micului ecran, pentru cei care ne pot rezolva absolut orice joc. Soluția este pregătită, ea va fi pe ecran în câteva momente. Încercați să fiți aici pentru ultima dată, pentru că nu pot să vă mai aștept. Probabil e prea greu, probabil e prea complicat, probabil nu știu ce alt motiv mai aveți. Oricum, eu am nevoie de un câștigător acum, deci nici nu mă gândesc, nu știu cum să fac și nu știu cum să... Cine oare va descoperi cele 5 orașe din România? 11 milioane de lei vechi sunt bani garantat pe ecran. Dar vreau să vă concentrați, stimați telespectatori. Unul dintre voi trebuie să ajungă aici în legătură directă cu răspunsul corect. N-aveți cum să mă lăsați cu concursul așa pe ecran. Concursul trebuie rezolvat, chiar dacă este greu, chiar dacă este complicat. Cineva trebuie să-mi descopere răspunsul corect. Iar dacă dumneavoastră intrați în legătură directă acum, aveți toate șansele din lume să deveniți câștigătorul nostru. Și ne puteți suna de oriunde vă aflați din România, pentru că în câteva momente concursul va dispărea de pe ecran. Eu nu plănuiesc să stau toată ziua cu acest concurs pe ecran fără ca cineva să intre în legătură directă să mi-l rezolve. Aveți 11 milioane de lei vechi garantat! Fără nicio altă întrebare suplimentară. Pentru cel mai bun dintre voi, pentru cel care îmi poate rezolva absolut orice concurs din lumea asta. E greu, e complicat, arată imposibil, firear să fie. Uitați-vă, 100 de litere, deci chiar arată imposibil. Și vreți să-mi spuneți că niciunul dintre voi nu poate da răspunsul corect? Nici unul! Caut o singură persoană. În câteva momente nu veți mai avea această șansă, vă spun sincer. Nu veți mai avea această șansă. Nu vreau să renunțați, nu vreau să vă pierdeți timpul cu nimic altceva. Acum e momentul să vă concentrați. Cine o va face? Cine e ambițiosul zilei? Cel mai bun telespectator! Nici măcar unul dintre voi? Gata? Unul. Eu caut o singură persoană. Nu puteți să descoperiți, nu? Ați renunțat. Ați și schimbat canalul,
Gata, totul. Ce tare. Cum să fie tare? Producția, mă tem că trebuie să încheiem acest concurs așa cum trebuie să-l... Așa, nu știu, îl încheiem. Îl încheiem pentru că mi se pare că am avut 4 răspunsuri greșite. 4 răspunsuri greșite. Vreți să-l încheiem? Nu știu, am impresia că așteptăm ceva ce nu se va întâmpla. Eu știu că și voi vreți să aveți un câștigător, că și eu vreau, dar haideți să schimbăm totuși concursul. Schimbați concursul, că nu are rost. Nu, eu nu văd restul, nu văd rostul, nu văd... De ce mai stăm cu ceva ce e imposibil? De ce mai stăm? Pentru ce? Stimați telespectatori, acum vorbesc cu dumneavoastră. Dacă există probabilitatea și posibilitatea ca unul dintre dumneavoastră să-mi poată descoperi cele 5 orașe din România, vă invit în legătură directă. Dacă pentru 1100 de roni nu faceți acel efort, nu depuneți acel efort și nu faceți acea acțiune care să vă aducă în studio, îmi pare foarte rău. Am avut deja 3 câștigători, dar îl aștept pe cel de-al 4-lea câștigător. Pentru că eu nu vreau să mă dau bătută. Pentru că eu nu vreau să închei așa acest concurs pe motiv că nu mi-a putut nimeni să dea mi-l descopere. Nu. Uitați-vă cu mare atenție și încercați să fiți aici. Încercați să fiți aici în cel mai scurt timp. Puteți deveni câștigătorii noștri foarte rapid. 1100 de roni. Nu mă determina să vă arate eu cele 5 orașe. Nu mă determina să rog producția să arate cele 5 orașe din România care se află aici pe ecran. Nu așteptați după acel moment, pentru că o să regretați. Pentru că, haideți să vă spun, dacă nu voi avea un câștigător la acest concurs, nu va trebui să schimbăm concursul, în mod evident, pentru că nu mi se pare corect să aștept ceva ce mi se pare că este imposibil. O să schimbăm concursul. Dar dacă vom schimba concursul cu un concurs mai simplu, nu vom avea 1100 de roni pe ecran. Țineți cont. 1100 de roni este suma de bani oferită pentru acest joc. Am avut 4 răspunsuri greșite cu concursuri mai simple. Nu vreau să vă sperie acest gând. Din greșeli învățăm. Dar am avut și 3 câștigători. Deci se poate. În clipa de față avem 11 milioane de lei vechi garantat pe ecran. Această sumă de bani este suma de bani pe care dumneavoastră o puteți câștiga. Fără doar și poate. Fără nicio întrebare suplimentară. Cine are o idee? Come here, please. Cine are o idee? Cine are o idee despre ce este vorba? Uitați-vă cu mare atenție la acest concurs. Nu mai avem timp la dispoziție. Dacă nu voi avea pe cineva în legătură directă, aici, cu cele 5 orașe din România, vom schimba concursul. 1200 de roni, gata cu joaca, nu mai avem timp la dispoziție. 1200 de roni, gata, stimați telespectatori. Acum sau niciodată, dacă acest concurs nu este terminat în câteva secunde, nu mai avem ce să mai stăm cu el pe ecran. În câteva momente vă voi arăta soluția. Gata, luați această șansă ca și cum ar fi ultima șansă. 1200 de roni. Gândiți-vă că vreau pe cineva în legătură directă, deci nu se poate așa ceva, deci cineva trebuie să intre în legătură directă. N-aveți cum să-mi spuneți că este așa de complicat, n-aveți cum să spuneți că voi încheia așa acest concurs fără niciun câștigător. Nu se poate așa ceva, nu se poate. Cineva trebuie să intre în legătură directă în momentul acesta cu cele 5 orașe din România. 1200 de roni. Gândiți-vă că numai pentru cele 5 orașe, dacă n-aveți 5, nu au o sumă de bani pentru 3 orașe, pentru 4 orașe, pentru 3 orașe sau 2 orașe, da? Deci fiți foarte atenți, gata cu joaca, nu mai avem timp la dispoziție. Cine va intra în legătură directă ca să-mi rezolve concursul acesta? Vreau pe cineva care într-adevăr știe, care este hotărât, care e determinat, care nu găsește scuze, că e prea complicat, că e prea greu, că sunt prea multe litere, că e prea mic ecranul, că e prea mic jocul, că etc. Nu! Doamnelor și domnilor, vreau să încercați încă o dată. E posibil să-mi descoperiți 5 orașe din România. Tratați acest concurs ca și cum ar fi mai mult decât important pentru voi. Această sumă de bani, 1200 de roni, este alocată numai pentru acea persoană care intră în direct și îmi dă 5 orașe. Acea persoană
care îmi poate rezolva absolut orice joc. Acest joc nu este pentru toată lumea, nu. Acest concurs nu este pentru toată lumea, puteți să-mi spuneți ce vreți. Acest concurs este pentru acele persoane sclipitoare, deștepte, inteligente, isteți, ambițioase, care ne poate rezolva absolut orice joc. Eu caut 5 orașe din România. 5 orașe pe care le știți. Întrebarea este, știți aceste orașe? Această șansă nu va fi mai târziu, va dispărea de pe ecran. Deci dacă dumneavoastră acum încercați să-mi dați răspunsul corect, sunteți invitații mei în legătură directă, am nevoie de un răspuns corect, pentru că nu vreau să mai au răspunsuri greșite. Am auzit 4, mi-a fost suficiente, iar acum e momentul ca dumneavoastră să fiți conectat în legătură directă. 1200 de roni garantat. Uitați-vă la concurs încă o dată. Eu cred că dumneavoastră îmi puteți descoperi cele 5 orașe din România. Și eu am nevoie doar de un singur telespectator dintre dumneavoastră. Unul! Dar pe cel mai bun. Un nou joc este aproape gata să fie pe ecran. Dar miza nu va fi de 1200 de roni. Pentru că această sumă de bani este alocată numai pentru concursul acesta. Înțelegeți? Poate cineva să-mi dea răspunsul corect sau nu? Ce fac cu acest concurs? Ce fac? Deci vreau să cred că vă luptați. Vreau să cred că nu ați renunțat. Eu nu vreau lași. Câștigătorii câștigați acum nu sunt lași. Nu renunță. Câștigătorii câștigați acum nu renunță așa ușor. În câteva momente soluția va fi pe ecran și mă tem că nu veți mai avea această posibilitate să câștigați 1200 de roni. Vreau să vă concentrați foarte bine. Vreau să aveți încredere în voi. Eu nu pot să stau toată ziua cu acest concurs pe ecran. Acum sau niciodată. Unul dintre voi trebuie să intre în legătură directă. Cine va fi acea persoană? Cine va fi acel telespectator? Cine va câștiga 1200 de roni? Nu-mi spuneți că voi încheia concursul așa. Acest lucru nu se poate întâmpla. Uitați-vă la literele de pe ecran. Sunt 5 orașe din România. Vă garantez, vă dau cuvântul meu de onoare. Sunt 5 orașe din România. În câteva momente vă va fi clar. Și atunci îmi veți da de dreptate. Da, Delo, da, erau 5 orașe din România. De ce nu te-am crezut? Sunt 5 orașe din România și nu mi le spuneți gratis. Vă răsplătesc efortul dumneavoastră cu 1200 de roni. Acum! Nu mai târziu. Mai târziu e prea târziu. Sau așteptați să vă arate o soluție, pentru că n-aveți nici măcar un interes. Nici măcar unul dintre voi nu poate descoperi răspunsul corect. Vedeți, nu știu, un oraș, 2 orașe, 3 orașe, dar nu le vedeți, domnule, vedeți cele 5 orașe. Da, știu, asta e problema. Problema e că trebuie să mi le rezolvați pe toate 5. Că nu au sumă de bani pentru 3, pentru 2 orașe, nu am. Deci asta e, asta era problema. Era problema că nu le vedeți pe cele 5, pe toate 5. Aveți 3, aveți 4, dar nu aveți 5. E prea mult. E prea mult să stau aici. Deci e prea mult. Ați intrat în legătură directă unul după celălalt. Am jucat 7 jocuri. Rapid, unul după celălalt. Ați intrat în legătură directă fără niciun fel de problemă. Au fost mult mai simple concursurile anterioare. Am avut 4 răspunsuri greșite și am avut 3 câștigători. Acum îmi aștept pe cel de-al 4-lea câștigător care să-mi dea răspunsul corect la concursul alăturat. Caut 5 orașe din România. Nu spuneți că nu voi avea un câștigător. Nu spuneți că nici măcar unul dintre voi nu poate da răspunsul corect. Vreți să vă asta așteptați? Să vă arate o soluție? Să ne întoarcem înapoi la răspunsurile acelea mai simple? E totul la mâna dumneavoastră. Haideți să vă spun. Dacă vreți să-mi rezolvați acest joc, atunci vă luptați să câștigați suma de bani pusă în joc. 1200 de roni. Dacă vreți și vă mulțumiți cu 20 de lei, cu 50 de lei, cu 70 de lei, atunci așteptați jocuri mai simple. Vor veni, nu știu când, probabil după ce acest concurs va fi terminat. Dar acum, în fața dumneavoastră, aveți situația următoare. Aveți în fața dumneavoastră un concurs, un tabel mare cu 100 de litere. În tabelul respectiv, dacă vă uitați de la stânga la dreapta, de sus în jos, puteți să descoperiți 5 orașe din România. 5 orașe românești, da? Din România. Dar
Probabil sunt prea multe litere. 100 de litere. Să fie prea mult, prea... Și n-am cum, dar stați așa, că n-am cum să reduc. Mă gândeam să reduc literele, dar n-am cum ca să le reduc. Fai, deci nici nu știu cum să fac, deci nici nu pot să iau din care rând, dar nu pot să iau de nici într-un rând. Deci cred că numărul de litere este foarte mare și nu le putem... Dar la fel a fost și mai așa la concursurile anterioare. Dar bine, atunci n-avea 5. Vai, că nu știu să fac. Producție, haide să schimbăm concursul. Producție, haide să schimbăm concursul, pentru că mi-e teamă că așteptăm după ceva ce e imposibil, efectiv. Schimbăm concursul, puneți ce orașe mai simple. Nu contează că am avut 4 răspunsuri greșite cu orașe mai simple sau nu cu orașe mai simple, cu concursuri mai simple. Faceți ceva, pentru că n-avem să stăm așa, iurea, mi se pare... Doamnelor, fiți foarte atenți. Dacă nu vei avea pe cineva în legătură directă care să-mi dea răspunsul corect, voi îmi schimba concursul în concursul mai simple, dar mă tem că atunci când nu vom avea suma de bani pusă în joc de 1200 de roni. Deci luați această șansă, 1200 de roni, 12 milioane de lei vechi, banii garantat pe care îi puteți câștiga în clipa de față. Poate cineva din fața micului ecran să intre în legătură directă, să-mi dea răspunsul corect. Știu că sunt telespectatori în fața micului ecran care de fiecare dată, că nu e prima dată când avem concursuri grele, nu. De fiecare dată când avem concursuri grele, ne ajută. Ideea este că dacă acele persoane se uită la noi, atunci va fi ok. Cineva va intra în legătură directă, sunt convinsă. Sau așteptați oare ca să vă dau eu soluția corectă, să vă spun eu, să vă arăt eu pe ecran orașele? Nu-mi spuneți că nu voi avea un câștigător. Nu-mi spuneți că nu va intra nimeni în legătură directă. Sau nu știu. Doamne, deci nici nu știu, credeți-mă că nu știu ce să fac. 1200 de roni, acum aveți această posibilitate să o câștigați. 12 milioane de lei vechi. Stimați telespectatori, este ultima șansă în care dumneavoastră puteți să intrați în legătură directă, să-mi dați răspunsul corect. 1200 de roni. Dar cine va câștiga? Cine va intra în legătură directă? Noi nu putem să stăm toată ziua cu acest concurs pe ecran. Haideți să vedem. 1200 de roni garantat pentru 5 orașe din România. Ați renunțat. Vă înțeleg. Cei care deja au renunțat îi înțeleg. Așteptați concursul mai simplu. Înseamnă că acest joc nu este pentru dumneavoastră. Eu nu refuz să cred că nici măcar o singură persoană nu vrea să-mi dea răspunsul corect. Nu știe răspunsul corect. Pe motiv că e complicat. Pe motiv că... Da, știu că e complicat. Că nu sunt... Văd și eu. Sunt 100 de litere pe ecran. Dar încă e posibil. Chiar dacă e complicat, nu e imposibil, da? Deci una e să fie complicat, alta e să fie un concurs imposibil. Deci, stimați telespectatori, dacă vă se pare că este complicat, este prea greu și nimeni nu poate rezolva acest concurs, mai bine schimbăm concursul, concurs mai simplu, cu 20 de lei, cu 30 de lei. E vreo șansă ca un telespectator din fața micului ecran să se uite acum la noi și să-mi poată rezolva acest concurs? Nu spuneți că acest concurs pentru toată lumea pare imposibil. Nu este un concurs pentru toată lumea, așa este, nu este un concurs pentru toată lumea. Dar e greu, dar nu e imposibil. Pentru că dacă ar fi imposibil, nu v-am fi adus ca și concurs. Întrebarea este, poate cineva să-mi dea răspunsul corect? Dacă nimeni nu poate, sunt foarte aproape să vă arăt cele 5 orașe din România și să vă demonstrez vizual că există și că existau 5 orașe din România din concursul alăturat. Deci vreau să încercați încă o dată. Aveți ultima șansă la dispoziție să fiți conectați în legătură directă. 1200 de roni garantat pentru cele 5 orașe din România. 12 milioane de lei vechi. Și e posibil. Nu-mi spuneți mie că nu e posibil. Este greu, dar nu e imposibil. Este greu, dar dumneavoastră puteți să-mi rezolvați și concursuri grele. Pentru că nu sunt imposibile. Sunt doar grele. Dar nici nu mai știu ce să cred. Nici nu mai știu. Nici nu mai știu. Producția, ce, Doamne, iartă-mă, să facem? Ce să facem? Să arătăm cele 5 orașe din România și nimeni nu câștigă nimic? Ne întoarcem înapoi la jocuri cu un oraș?
Păi n-ați văzut că am avut 4 răspunsuri greșite și cu un oraș, adică... Stimați telespectatori, vă hotărâți odată ce faceți? Uitați-vă la literele de pe ecran. Aveți direcțiile de citire. De sus în jos, de la stânga la dreapta. Aveți tot ce vă trebuie în fața dumneavoastră. Am nevoie de un singur telespectator. De cineva care este foarte bun. De cineva care îmi poate rezolva absolut orice joc. Chiar dacă este greu. Pentru că este greu. E foarte greu. Dar într-o altă ordine de idei, există o soluție. Soluția este pe ecran. Dar dacă eu vă arăt soluția, uitați de 1200 de RON. Suma de bani va sta aici. Deci, vreți să încercați încă o dată să-mi rezolvați acest concurs greu? Vreți să încercați încă o dată să ne demonstrați că dumneavoastră ați reușit să-mi rezolvați un concurs greu, aproape imposibil? Imposibil, 100% nu este. Este doar greu. Dar dacă vă concentrați, dacă vă focusați, puteți să-mi descoperiți cele 5 orașe din România. Știți cum facem? Pentru că sunt disperată să am orice câștigător cu acest joc. Dacă dumneavoastră îmi dați cele 5 orașe din România, 1200 de RON este ai dumneavoastră. Dar mai am 2 oferte pentru voi. Dacă nu le puteți afla pe toate 5, dați-mi 3, dați-mi 4. Bineînțeles, pentru 3 vă dau 600 de RON, pentru 4, 900 de RON. Acum e rândul dumneavoastră să intrați în legătură directă. În condițiile acestea, trebuie să fiți în legătură directă acum. Am făcut tot ce-mi stă în putință. Am făcut tot ce ține de mine. Încă cred că dumneavoastră îmi puteți descoperi 5 orașe din România. Dar dacă nu îmi puteți descoperi cele 5 orașe din România, dați-mi 4. Dați-mi 3. 4 pentru 900 de RON, 3 pentru 600 de RON. Foarte simplu. 3 orașe, 600 de RON. 4 orașe, 900 de RON. 5 orașe, 1200 de RON. Este ultima dumneavoastră șansă să intrați în legătură directă. Dacă niciunul dintre voi nu poate descoperi nici măcar 3, atunci chiar că îmi pare foarte rău, nu pot să vă premiez, nu pot să fac nimic altceva mai mult. Eu cred că și cu 3 orașe puteți să câștigați o sumă destul de importantă, de 600 de RON. Dacă îmi dați 4 orașe, câștigați 900 de RON. Dacă îmi dați 5 orașe, câștigați 1200 de RON. Dar trebuie să intrați în legătură directă să-mi spuneți odată ceva. Un nou concurs este aproape să fie pe ecran. Deci dacă dumneavoastră acum aveți orice opțiune din cele 3 oferte, intrați în legătură directă. Cu 3 orașe vă premiez cu 600 de RON. Cu 4 orașe vă dau 900 de RON. Cu 5 orașe vă dau 1200 de RON. Este ultima dumneavoastră șansă. Nu mai avem timp la dispoziție. Trebuie să vă decideți acum ce faceți cu șansa dumneavoastră. Este ultima șansă în care dumneavoastră puteți să intrați în legătură directă pentru oricare dintre aceste 3 oferte. Câte orașe ați descoperit? Ce sumă de bani va pleca spre dumneavoastră? Ce decizie luați? Ce vă decideți? Ce sumă de bani veți câștiga? Câte orașe știți? Nu-mi spuneți că voi încheia concursul așa. Nu-mi spuneți că nici măcar cu 3 orașe nu vă pot premia. Eu încă cred că dumneavoastră puteți să-mi dați 5 orașe. Dar acum le vreau pe cele 5 orașe. Este sfârșitul jocului. Nu mai avem timp. Soluția va fi pe ecran în scurtă vreme dacă nu se vede nicio reacție la cele 3 oferte pe care vi le-am făcut. Dacă nu intră cineva în legătură directă să-mi dea răspunsul corect 3, 4 sau 5, îmi pare foarte rău. Vom schimba concursul ca și cum nimic n-ar fi fost. Și nimeni nu va câștiga nimic. Spuneți-mi de ce încă mai aștept. Orice telespectator din fața micului ecran cu 3, 4 sau 5 orașe este rugat să intre în legătură directă. Sunați-ne de oriunde vă aflați din România. Puteți să participați la acest concurs de oriunde vă aflați din România. Dar trebuie să participați acum. Pentru că mai târziu nu veți mai avea această șansă. Ia spuneți dumneavoastră mie câte orașe aveți. Pentru 3 orașe câștigați 600 de RON. Pentru 4 orașe câștigați 900 de RON. Pentru 5 orașe câștigați 1200 de RON. Orice sumă de bani este binevenită pentru voi.
Dar trebuie să intrați în legătură directă acum, pentru că noi nu mai avem timp la dispoziție cu acest concurs. Cineva trebuie să fie pregătit să devină câștigătorul nostru, al 4-lea câștigător pe ziua de astăzi. Și aveți șanse maxime. Dacă nu aveți 5, niciun fel de problemă. Este sfârșitul acestui joc. Și nu vreau să cred că nu voi avea niciun câștigător, că nu voi avea pe nimeni, nici măcar cu 3 orașe. Nu există așa ceva. Deci nu mai avem timp la dispoziție, stimați telespectatori, oameni buni. Nu mai avem timp. Trebuie să încheie acest concurs. Știți foarte bine că nu pot să prelungesc această emisiune. Are un timp de final. Câte orașe ați descoperit? Cine va intra în legătură directă? Am nevoie de unul dintre dumneavoastră acum sau niciodată? Un telespectator poate să intre în legătură directă. Un telespectator, unul dintre dumneavoastră trebuie să fie conectat în direct cu răspunsul corect. Caut 3 orașe, 4 orașe sau 5 orașe din România. Gândiți-vă și focusați-vă și concentrați-vă să-mi descoperiți soluția corectă. Am nevoie de unul dintre voi. Nu vreau să renunțați, nu vreau să vă dați bătuți, încă puteți. Nu-mi spuneți că nu voi avea niciun câștigător. Nu-mi spuneți că niciunul dintre dumneavoastră nu a reușit să descopere nici măcar 3, nici măcar 4, nici măcar 5. Vreți să încheie acum acest concurs așa cum este? Vreți să... Nu. Nu se poate să încheie așa acest concurs. Stimați telespectatori, deci dacă aveți oricare dintre soluțiile de pe ecran, puteți să intrați în legătură directă fără doar și poate. În câteva momente soluția va fi pe ecran. În câteva momente puteți să câștigați 600, 900 sau 1200 de roni. Acum sau niciodată. Este ultima dumneavoastră posibilitate, ultima dumneavoastră șansă să fiți conectat în legătură directă. V-am dat 3 opțiuni pentru că refuz să închei acest concurs fără niciun câștigător. Și nu vreau să rămân la cele 5 orașe și nimeni să nu le știe. Acum aveți o posibilitate, alte 2 extra posibilități să deveniți unul dintre câștigătorii noștri. Dacă îmi dați 3 orașe din România, vă premiez cu 600 de roni. Dacă îmi dați 4 orașe din România, vă premiez cu 900 de roni. Iar dacă dumneavoastră îmi dați 5 orașe din România, vă premiez cu exact 1200 de roni. Dar trebuie să vă decideți să intrați în legătură directă de oriunde vă aflați din România. Aștept pe cel mai bun telespectator să-și facă prezența la noi în studio prin legătură telefonică direct de la dumneavoastră de acasă. Încercați să ne rezolvați acest concurs pentru că refuz să-l închei fără niciun câștigător. Vreau să vă dau această sumă de bani. Vreau ca cineva să intre în legătură directă să-mi dea răspunsul corect. Simt nevoia că trebuie să vă premiez pe cineva. Vreau să vorbesc cu cel de-al 4-lea câștigător. Am avut 3 până acum. Se poate. Dacă vreți, se poate. Dacă vă doriți, dacă obiectivul dumneavoastră, unul dintre obiectivele stabilite pe ziua de astăzi, este să deveniți câștigătorul nostru, acum aveți cele mai mari șanse. Sunați-ne și intrați în legătură directă. Cu 3 orașe vă premiez cu 600 de roni. Pentru 4 orașe vă premiez cu 900 de roni. Iar pentru 5 orașe vă premiez cu 1200 de roni. Luați o decizie acum. Ce sumă de bani veți lua? Câte orașe ați descoperit? Care este potențialul vostru? Care este decizia voastră? Cât de motivați sunteți să intrați în legătură directă, să deveniți unul dintre câștigătorii pe ziua de astăzi? Vă invit să-mi dați răspunsul corect. Vă invit să treceți la acțiune. Sunați-ne și intrați în legătură directă. Sunați-ne și dați-ne răspunsul corect. Nu vreau să închei acest concurs fără dumneavoastră. Refuz să nu am niciun câștigător. Mă tem că veți avea ultima șansă să intrați în legătură directă. Mă tem că, da, este ultima șansă a dumneavoastră să fiți conectat în legătură directă. Nu vreau să închei acest concurs fără niciun câștigător. Dacă nu vei avea pe cineva în direct cu răspunsul corect, îmi pare foarte rău, va trebui să vă arăt eu răspunsurile. Va trebui să vă arăt eu orașele, cele 5 orașe pe care le avem aici pe ecran. Acum e momentul vostru să intrați în legătură directă. Câte orașe ați descoperit, dar faceți ceva să intrați în legătură directă. Câte orașe ați descoperit, numai dumneavoastră știți. Aveți 4 orașe, aveți 3 orașe, aveți 5 orașe. Nu contează, trebuie doar să intrați în legătură directă. Soluția va fi pe ecran în scurtă vreme, dar trebuie să vă decideți, să vedeți ce îmi spuneți. Nu vreau să cred că voi încheia acest concurs fără niciun câștigător. Nu vreau să cred că voi încheia acest concurs așa cum l-am și început. Aveți ultima șansă ca unul dintre dumneavoastră să fie conectat în legătură directă, dar acea șansă este acum, nu mai târziu, și trebuie să profitați de acum, nu mai târziu. Am nevoie de un câștigător acum, nu mai târziu. Nu mai avem timp la dispoziție, de aceea faceți tot posibilul să fiți dumneavoastră acel telespectator care va intra în legătură directă cu răspunsul corect. 3 orașe, 600 de roni, 4 orașe, 900 de roni sau 5 orașe, 1200 de roni. Acum sau niciodată. Nu mai avem timp la dispoziție pentru acest concurs. Avem un timp
pe care trebuie să-l respectăm. Deci trebuie să fiți conectat în legătură directă înainte ca acel timp să expire. Este ultima șansă a dumneavoastră, ultima ofertă, nu mai avem timp la dispoziție acum sau niciodată. Este și sfârșitul jocului, stimați telespectatori. Oameni buni, noi trebuie să încheiem acest concurs, dar nu vreau să-l închei fără un câștigător. Nu vreau ca niciun telespectator să nu fie conectat în legătură directă. Eu vreau să vă premiez, eu vreau să am un câștigător. Cine va intra în legătură directă? Câte orașe ați descoperit? Acum sau niciodată? Cine va intra în legătură directă? Cine îmi spune cele 5 orașe? Cine îmi rezolvă un concurs greu ca acesta? Nu este imposibil. Vă dau cuvântul meu că se poate. Dumneavoastră puteți să-mi dați răspunsul corect. Răspunsul potrivit se află în fața dumneavoastră, dar trebuie să-l vedeți, trebuie să vă uitați la acest joc, trebuie să... Nu, deci nu refuz să cred că nici măcar unul dintre voi nu poate să intre în legătura directă. Refuz să cred că nu voi avea un câștigător cu acest concurs. Aveți 3 opțiuni. Este ultima șansă, este ultima ofertă, este ultima dumneavoastră posibilitate să câștigați oricare dintre sumele de bani puse în joc. Aveți 3 opțiuni, dar chiar niciuna, nici pe una măcar nici de una să profitați? Vreți să-mi spuneți că voi încheia concursul așa? Asta vreți să-mi spuneți? Asta îmi dați de înțeles? Producția, pregătiți soluția. Gata, pregătiți soluția. Gata, m-am săturat să stau aiurea așa. Pregătiți soluția, gata, pregătiți soluția. Nu, știți ceva? Nu, stați așa. Ultimele 10 momente. Ultimele 10 momente, da. Vă mai dau ultimele 10 momente, atât. 9 momente. Gata, la 0 voi da soluția pe ecran. Asta e. Îmi pare foarte rău, v-am dat timp, v-am spus. 8 momente. 8 momente. Dacă vreți să câștigați una din ofertele noastre, trebuie să intrați în legătură directă acum! 7 momente mai aveți la dispoziție să intrați în direct. Doar 7 momente să fiți conectați la noi în studio prin legătură telefonică exact la dumneavoastră de acasă. Trebuie doar să ne sunați în 6 momente! 6 momente! Atât ne-au mai rămas 6 momente. Ultimele 6 momente să câștigați 600 de roni sau 900 de roni sau 1200 de roni. Mai aveți la dispoziție exact 5 momente! 5 momente. Telefonul trebuie să sune în 5 momente. Telefonul trebuie să sune în exact 5 momente. Mai sunt doar 5 momente la dispoziție în care dumneavoastră trebuie să faceți ceva. Trebuie să vă grăbiți. Grăbiți-vă și intrați în legătură directă. La 0 soluția va fi pe ecran pentru că nu mai pot să-i opresc pe producător să nu arate soluția, pentru că și lor deja li se pare că stăm așa și așteptăm după ceva ce e imposibil. Mai aveți 5 momente la dispoziție să vă decideți ce sumă de bani veți câștiga. 600 de roni, 900, 1200, ultimele 4 momente. Atât ne-au mai rămas. 4 momente mai aveți la dispoziție să intrați în legătură directă. Ultimele 4 momente să fiți conectat aici în legătură directă. Acum, aici, stimați telespectatori. Ultimele 4 momente să câștigați una din sumele de pe ecran. Este sfârșitul jocului. Fiți foarte atenți. Este și sfârșitul emisiunii. Deci nu mai avem timp la dispoziție. Asta vreau să înțelegeți. Nu mai avem timp la dispoziție. Trebuie să intrați în legătură directă dacă vreți să câștigați suma de bani pusă în joc, dar trebuie să intrați acum. 3 momente mai aveți la dispoziție din clipa aceasta. Haideți să vedem cine va intra în legătură directă. Deci nu mai vreau să aștept cu acest concurs pe ecran. Mai bine îl schimbam și mai bine aveam pe cineva deja în legătură directă. Ultimele 3 momente la dispoziție. Haideți să vedem cine va intra în legătură directă. Nu aș vrea să renunțați dacă le știți. Nu aș vrea să renunțați acum pe ultima 100 de metri. Mai avem 3 momente la dispoziție să fiți conectați în legătură directă pentru 3 orașe, 600 de roni, pentru 4 orașe, 900 de roni, pentru 5 orașe, 1200 de roni. Dar grăbiți-vă că nu mai avem timp. Este sfârșitul jocului, este ultima șansă, ultima ofertă, este și sfârșitul emisiunii. 2 momente! Acum! Doar 2 momente ne-au mai rămas. Doar 2 momente să fiți aici. Ultimele 2 momente! Orice joc, orice idee, orice soluție, concursurile pe ecran, orice oraș, minim 3, maxim 5. Câte orașe știți? Unde e câștigătorul meu? Unde e câștigătorul meu? Pe cine voi premia? Cu oricare dintre sumele de pe ecran. Sunteți binevenit în orice moment. Întrerupeți-mă. Fiți dumneavoastră acel telespectator care intră în legătură direct acum în ultimele 2 momente. Doar 2 momente ne-au mai rămas. Doamnelor, domnilor, atenție mare. Puteți să fiți conectați în legătură directă acum. Unul dintre dumneavoastră cu orice soluție. Este sfârșitul acestui joc. În scurtă vreme va fi și sfârșitul emisiunii.
Nu mai avem timp la dispoziție, stimați telespectatori. 2 momente mai aveți din acest moment. Ultimul moment! Ultimul moment. Ultimul moment. Sper că cineva trebuie să intre. Sper că cineva trebuie să intre. Și sper că acum cineva se gândește să-mi spună alo. Aveți notate orașele. Ultimul moment să fiți câștigătorul meu. Unul dintre dumneavoastră aici în legătură directă. Cu orice răspuns puteți să fiți conectat în legătură directă. Cine va încheia această emisiune? Cine va încheia acest concurs? Câștigând una din sumele de pe ecran. Câștigând una din sumele care sunt pe ecran în momentul de față. Cu 3 orașe câștigați 600 de roni. Cu 4 orașe câștigați 900 de roni. Cu 5 orașe câștigați 1200 de roni. Nu contează câte orașe. Intrați în legătură directă acum! 600, 900, 1200. Câte orașe știți? Cine intră în legătură directă? Cine îmi dă răspunsul corect? Haideți! N-aveți cum să cedați! Nu acum! Acum e momentul să intrați în legătură directă. Și nu vreau să-mi spuneți că voi încheia această emisiune fără niciun câștigător. Nu există așa ceva. Acum sau niciodată. Este sfârșitul emisiunii, este sfârșitul jocului și este ultima șansă să-mi dați oricare dintre aceste 3 răspunsuri. Nu mai avem timp la dispoziție. Trebuie să intrați în legătură direct acum. Cine va intra în direct? Câte orașe ați descoperit? 3? 4? Sau 5 orașe? Nu mai avem timp la dispoziție. Este sfârșitul jocului. Este sfârșitul emisiunii. Dar dacă eu sunt în continuare pe ecran, este pentru că eu refuz să plec de aici fără să vă premiez. Este pentru că insist să vă premiez. Este pentru că sunt disperată să am un câștigător. 0! Dar încă sunt aici. Încă sunt aici și vă aștept. Și nu vreau să plec din studio fără răspunsul dumneavoastră. Nu vreau să plec de aici fără să vă dau una din sumele de bani puse în joc. Câte orașe știți, atâția bani veți lua. Și încă e posibil, pentru că eu sunt aici. Iar dacă eu sunt aici, e posibil să deveniți câștigătorul meu. Sfârșitul jocului și sfârșitul emisiunii. Unul dintre dumneavoastră, aici și acum. Haideți! Se poate! N-aveți cum să abandonați! N-aveți cum să renunțați! Eu nu plec de aici! Eu nu abandonez! Eu vreau să vă premiez! Eu vreau să vă dau suma de bani pus în joc! 1200 de roni! 600 de roni sau 900 de roni! Totul depinde numai și numai de dumneavoastră! Aveți 3 posibilități! Mai avem 1 minut și jumătate, atât mai avem la dispoziție și va trebui să plec din studio. Haideți, grăbiți-vă, nu așteptați ca ceasul să ajungă la 0, stimați telespectatori. Nu mai așteptați. Atât ne-a mai rămas 1 minut și 15 secunde. Este sfârșitul acestui joc. Este sfârșitul emisiunii. Va trebui să plec din studio, dar eu nu renunț și nu abandonez acest concurs, pentru că vreau din tot sufletul să vă premiez. Ultimul minut! Ultimul minut din întreaga emisiune. Va trebui să plec din studio. Vă dau cuvântul meu. Va trebui să plec din studio și mai târziu nu veți mai avea această posibilitate. Profitați! Profitați cât mai puteți! Mai aveți 50 de secunde la dispoziție și încă puteți să intrați în legătură directă. 45 de secunde ne despart de finalul acestui joc. 40 de secunde! Stimați telespectatorii, unde sunteți? Încă puteți, încă se poate. Ultimele secunde să intrați în legătură directă. Ultimele secunde să vă dau suma de bani pus în joc. Ultimele secunde să fiți conectați în legătură directă. La 0 soluția va fi pe ecran. Nu renunțați. Nu renunțați și nu abandonați acest concurs. Ultimele 19 secunde. Haideți! 15 secunde. Și 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Haideți! Vreau să sună telefonul acum! Acum! Nu plec de aici fără dumneavoastră! Nu plec de aici fără să vă premiez!
Refuz să se întâmple un astfel de lucru. Și încă sunt aici și vă aștept. Vă aștept să vă premiez. Aștept să vă dau suma de bani pus în joc. Aștept pe cineva care să câștige una din sumele acestea de pe ecran. Și nu e târziu. Încă sunt aici să vă premiez. N-aveți cum să renunțați. Nu plec din studio fără dumneavoastră. Nu plec din studio fără să intrați în legătură directă. Nu renunțați. Nu e prea târziu. Sunt aici pentru că vreau să vă premiez. Sunt aici pentru că eu nu renunț. Nici dumneavoastră nu trebuie să renunțați. Ce sumă de bani veți câștiga? Câte orașe ați descoperit? Câte orașe? Haideți! Puteți! Unde e câștigătorul meu? Cine face ca telefonul să sune? Unde vor pleca suma? De unde va pleca suma de bani pusă în joc? Ce sumă de bani veți câștiga? Haideți! Se poate! Nu renunțați! N-aveți cum! Puteți! Stimați telespectatori! Puteți! Puteți să intrați acum în legătură directă! Haideți! 3, 4 sau 5 orașe! Câte orașe știți? Câte orașe știți, stimați telespectatori? Puteți! Dumneavoastră trebuie să fiți conectați în legătură directă acum, dacă aveți 3, 4 sau 5 orașe. Nu mai pot să vă mai aștept. 3 extra momente. 3, 2 momente. 1. Acum! Vreau să sune telefonul acum. Alo, bună ziua! Alo? Alo? Alo, bună ziua! Alo, bună ziua! Bună ziua, doamnă! Răspunsul dumneavoastră? La Etno am sunat, nu? Da, răspunsul, orașele. Timișoara, parcă. 1, așa? Brașov, Da? Brăila. Da? Stați că nu mai știu că am dat acum. Dar nu avem timp, doamnă! Brăila? Ați spus. Nu? Deci îmi pare foarte rău, doamnă. Îmi pare foarte rău. Mi-a spus doamna 600 de ron. Trebuie să fiți pregătiți cu răspunsul corect când intrați în legătură directă. Timișoara, Pitești. A mai fost altceva. Atât pentru astăzi. La revedere, o zi bună. Numai bine!